Ia să știi să nu-ți chiar mine. Oh, ok. Nu neapă. Nu mai pot, nu înțelegeți, nu mai pot. Păi eu mai pot, eu mai pot, gândați-mă mereu. Mă bine mai nou și eu în apă, să nu stai și un fără apă. Hei, bună! Eu sunt Pinky și știți-o. Twilight, ok, today. Să bine. Am avut un vis foarte ciudat. Am avut un vis foarte ciudat. Te-ai fost Pinky plin cu baloane pe tine. Ce dulce! Ce pățețe dragă? Sunt terminată! Da, pe ce dacă ești terminată? Ce, acum de frică că ești terminată? Nu. Bună, Twilight. Bună. Ce faci? Bine. Am noroc că pot să not. Eu sunt Twilight Sparkle, eu sunt Twilight Sparkle, sunt cea mai bună, sunt cea mai bună. Și vezi cum am vrut. Cred că m-am mințit de cap. Wow, Twilight stă acolo, dar cum se poate așa ceva? Hei, Twilight, ce faci acolo? Twilight! Ce nu auzi? Twilight! Oh, era să vede tine, ce nu auzi? Da! Auzi bine. Nu. Așa. Imediat! Că Tom mă nervează. Nu mai pot!
n-ați văzut chestia asta, așa ceva. Bună! Și acum... Oh. What? Acum trebuie să stăm unde vrem noi, dar uite că am putut. Și la fixul nu m-a trebuit! Yeah! Hei, el la fixul nu m-a trebuit și mie lângă Blackjack. Bună, Blackjack! Bună! Nu m-a dorit să stau aici! Ce bă? Vreau să mă scotură. Zbor din nou, peste drum, și iar din nou, peste drum, eu stau din nou, peste drum, și iar din nou. Nu-ți place dată, în apă, ok. Șovilia mea! E să stai, stai unde vrei. Stai pe loc, băi! Stai pe loc! Trebuie să prind! Hai să și eu cu tine! Stai așa cu fetele! Wow! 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 Hei! Suntem foarte multe. Bine că mi-arăt că am o jucărie. Eu am mai multe jucării. Ia bine. La revedere, cred că mai